Suntem la shooting pentru Jazz Highlight și pentru noul meu press kit. O chestie foarte interesantă, de altfel și oficializarea relației cu Jazz Highlight. Jacqueline Inciufă, de care chiar nu se putea face această treabă. Tudor Cucu, un fotograf de care m-am îndrăgostit, declarat. Alexandru Batinaș, creative director. Ionela Coman, hair designer. Ana Istodorescu, iubita mea, prietenă la styling. Cristian Bucă, care a fugit din cauza frigului pentru make-up. Și băieții din spate care filmează absolut genial. Vă iubesc, rămâneți alături de mine pentru chestii foarte interesante.